Bună ziua, doamnelor și domnilor, bine ne-am regăsit la o nouă ediție a emisiunii Raport de Ales. Iată că astăzi l-avem invitat la emisiune pe domnul economist Leonard Achiriloae, șeful Comisiei Buget-Finanțe din Consiliul Local, una dintre comisiile cele mai importante, dacă nu chiar cea mai importantă comisie a Consiliului Local, fără de care nu poate trece niciun proiect. Bună ziua și bine ați venit la emisiunea Raport de Ales. Bine v-am regăsit și pe dumneavoastră și pe telespectatori și sperăm că ceea ce le vom spune noi va fi de interes sau vor afla unele lucruri noi în urma dezbaterii de astăzi. Domnule consilier, sunteți la al doilea, dacă nu mă înșel, al treilea mandat de consilier local și faceți parte constant din aceeași comisie. Dacă puteți un pic să ne dezvăluiți componența acestei comisii și din modul de lucru al comisiei, pentru că ceea ce văd telespectatorii noștri atunci când asistă la o ședință de Consiliu Local prin direct sau prin intermediul presei, este doar o parte din munca unui consilier local într-o comisie de o asemenea importanță. Da, aveți dreptate, într-adevăr, nu știu dacă cea mai importantă, toate comisiile cred că au importanța lor și sunt constituite așa cum noi am stabilit în regulamentul de organizare și funcționare, pentru a putea cuprinde întreg spectrul de activitate al legislativului romașcan. Tot ceea ce noi încercăm să dezbatem în comisiile de specialitate, respectiv la noi în Comisia de Buget Finanțe. Urmează apoi cu avizul comisiei să apară în Consiliul Local. În ultima parte este implementat de către executiv, de către ceea ce înseamnă conducerea și departamentele din cadrul Primăriei Roma. Cred că în această comisie sunt, în primul rând, datorită profesiei mele, cea de economist și din acest motiv am fost la început membru în comisie, ulterior am fost secretarul comisiei, ajungând, iată, și președinte al acestei comisii. Perfecționându-vă de la un mandat la altul. Să zicem, căpătând o anumită experiență în ceea ce înseamnă modul de funcționare și principiile pe care lucrează comisia și activitatea comisiei și a plenului. Nu știu dacă toată lumea știe, dar comisia este formată din subsemnatul Leonard Achiriloae, președintele acestei comisii, din doamna Iulia Havrici Tomșa, secretarul acestei comisii, iar ca și membrii sunt domnul Oatu Mitică, domnul George Bălan, actualmente, și domnul Mocan. Aceasta este componența comisiei, o comisie formată din 5 membri, sunt unele comisii care au și număr mai mic de membri, având în vedere procedura și modul de lucru, dar această comisie a avut în permanență 5 membri. De obicei, din care, iată, alți doi economiști de marcă, vorbim de doamna Habici și categoric, de categoric de domnul Mocanu. Aceasta a fost și discuția, abordarea și hotărârea pe care a luat-o Consiliul ca să încerce pe cât posibil ca în comisie să fie oameni care au legătură cu activitatea comisiei. Dacă în partea de, să zicem, de administrație publică ar trebui să fie juriști, ingineri, în partea de urbanism, partea de personal tehnic, iată că în Comisia de Finanțe avem noroc să fie 3 economiști, iar ceilalți oameni care, chiar dacă nu sunt neapărat specialiști, au legătură cu activitatea financiară, coordonează anumite activități care au și latură financiară, deci nu sunt străini de acest lucru și mai mult decât atât și de activitatea de consilier local. Mă interesează cât de dese sunt controversele în această comisie, ținând cont de faptul că, iată, doamna Havici este social-democrată și va merge spre susținerea, mai mult spre susținerea proiectelor sociale. Da. Domnul Mocanu, acum, mai recent, face parte de la ALDE, tot cu o nuanță pronunțată de social-democrație și iată că acolo se discută
sute de proiecte care presupun o finanțare serioasă a tuturor tipurilor de programe. Da. Așa este, într-adevăr, să zicem, proveniența fiecărui membru de comisie ar fi diferită. Apartenența politică. Apartenența politică, proveniența, partidul de proveniență ar fi diferit. Într-adevăr, așa cum vedeți, în fiecare ședință noi prezentăm avizul comisiei, care aviz este, cum știți, un aviz consultativ, este avizul care a ieșit în urma dezbaterii care a avut loc în comisie, de care Consiliul Local, președintele și Consiliul Local ia act, urmând a decide în consecință. De cele mai multe ori reușim să ieșim cu un aviz favorabil. Asta nu înseamnă că 100% din comisie a fost tot timpul de acord, dar marea majoritate a comisiei a adoptat acel proiect de hotărâre sau au fost anumite amendamente sau modificări care s-au agreat de către toată comisia. De ce spun că de cele mai multe ori au fost aceste avize favorabile? Ați văzut că de foarte puține ori am respins un proiect de pe, ca și având aviz nefavorabil. Eu zic că fiecare din comisie a avut, să zic, capacitatea și disponibilitatea de a analiza, dacă să spunem noi, la rece sau în urma unei argumentări și fundamentări a proiectelor de hotărâre. Poate dumneavoastră știți, dar telespectatorii mai puțin, comisia niciodată nu are loc doar cu convocarea membrilor de comisie. De fiecare dată la comisie sunt prezentate documentele în formă de proiect, conform procedurilor și aprobate, iar acele proiecte, funcție de departamentul din tehnic, din primărie, la care îi se adresează, dacă este impozite, direcția de impozite și taxe, dacă este direcția de buget, dacă e biroul de resurse umane sau alte compartimente care sunt vizate, poliția locală sau alte astfel de compartimente, direcții sau servicii, sunt prezenți în plenul acestei ședințe. După ce se analizează expunerea de motive și raportul de specialitate întocmit de către acei specialiști, urmează aceste dezbateri cu explicarea în detaliu a fiecărui proiect de hotărâre, fiecare, dacă să zic, doamna de la resurse umane are pe ordinea de zi modificarea structurii, modificarea statului de funcții. Atunci aceste argumente vin, sunt prezentate și detaliate de către specialist, pentru că acolo scrie transformarea unui post. Noi îl luăm ca atare, dar că e transformare de post și în condițiile legii trebuie aprobat. Ei, specialistul vine și motivează și spune de ce transformă acest post, dacă este în condițiile legii, dacă necesită o astfel de trecere într-o treaptă superioară sau postul care urmează la concurs, să fie scos la concurs, necesită o pregătire suplimentară din partea candidatului. Asta e un exemplu, să zicem noi. De asta trebuie motivat. Aș vrea să discutăm mai mult despre modul de alcătuire a bugetului pe anul 2016, ținând cont de faptul că au existat și extrem de multe critici privind modul de alocare a anumitor fonduri. Iată că lumea susține că ați dat prea mulți bani la echipa HCM sau că ați alocat prea multe fonduri pentru biserici, în timp ce spre sectorul acesta spre sectorul social, unde sunt enorm de mari nevoile, se duc mai puțin bani. Dacă vreți un pic să-mi explicați. Da, și nu. Încă o chestiune legată de raportul Curții de Conturi. Dacă dumneavoastră, membrii Comisiei de Buget Finanțe, l-ați analizat, pentru că acolo sunt scoase în evidență foarte multe nereguli existente la Primăria Roman, în ceea ce privește modul de cheltuire a banului public. Da, da, trebuie separat oarecum discuțiile. Legat de conturarea și avizarea proiectului și a bugetului local pe 2016, chiar dacă să ținem cont de faptul că în anii din urmă aveam niște dezbateri preliminare acestui buget și poate că foarte multă lume lămurea lucrurile atunci, față de anul 2015, proiectul de buget pe anul 2015, nu au fost abordări diferite a
repartizării, al constituirii veniturilor și în același timp a distribuirii cheltuielilor. De asta spun, poate sunt discuții la nivel de că vrem să discutăm, nu știu acum exact, că nu am idei de ce astfel de abordări au fost, dar la fel partea de sport a fost abordată și în anul 2015, partea de socială prin acel, atât prin acel proiect de sprijinire a familiilor nevoiașe cu acele etichete, prin noua legislație care vine iarăși să acord etichete sociale pentru cei în situații defavorizate, pentru învățământ, sunt lucruri care noi le-am avut în vedere atât în bugetul anului trecut cât și în acest buget. La fel a fost abordată și latura investițională care a cuprins atât faza de finalizare a proiectelor de, în derulare, proiectare și demararea unor noi obiective. Acum nu putem analiza chiar simplist dacă la un anumit articol de cheltuială a fost adăugat un leu sau doi lei în plus, pentru că vedeți și din punct de vedere a salariilor nu poate fi comparat volumul sau impactul bugetar al cheltuielilor cu salariile dintr-un an și din anul ulterior. Atât prin modificarea unor cote poate la ceea ce înseamnă contribuții, dar și prin majorarea salariilor în timp. Deci toate lucrurile astea trebuie pentru realizarea atât a proiectului care l-are administrația și în același timp respectarea legislației și a echilibrului bugetar, nu au fost modificări spectaculoase sau să spunem, domnule, anul trecut nu am alocat niciun leu la biserici și am dat anul ăsta. Nu. Și anul trecut am avut o abordare, am zis noi, unitară, am încercat să identificăm nevoile, dacă vorbim de partea de lăcașe de cult, biserici, și am avut un proiect de hotărâre în care știți că am echilibrat și cam la toată lumea am dat cam la fel cu fundamentări și să avem o abordare unitară. Deci am sprijinit și latura ecumenică, latura ecumenică. E face parte din viața noastră și de zi cu zi și trebuie să o sprijinim și pe asta. Concomitent cu latura culturală. Orice sau foarte multe activități care reprezintă cultura în roman și în zona roman, de la copii meritoși până la lansări de carte, până la sprijinirea unor activități, cluburi, inclusiv dacă numim artă și dansul este o artă sau muzica sau alte altfel de activități, le-am avut în vedere și anul trecut. Deci și anul acesta le avem în abordare. Într-adevăr, poate într-un an ai o sumă alocată puțin mai mare sau puțin mai mică, funcție de execuție și funcție poate chiar de prioritățile momentului respectiv. Dar vreau să înțeleagă toată lumea că nu s-a schimbat abordarea sau vitregim un sector de activitate în detrimentul altui sector de activitate. Revenind la întrebarea aceea, dacă ați analizat la nivelul comisiei raportul Curții de Conturi, deși am înțeles că aici totdeauna aceste concluzii ale Curții de Conturi sunt atacate în instanță și sumele care urmează trebuie să recuperate sunt mai mici. Se reglementează toate aceste lucruri, dar sunt apanajul executivului. Nu sunt apanajul legislativului. Eu știu asta, dar aici poate interveni din partea noastră un sfat de expert și că nu vă este indiferent modul în care, pentru că toate aceste decizii sunt luate și ca urmare a modului de finanțare de către Consiliul Local a diverselor activități. Da, vedeți, acum aceste, să zic, verificări, rapoarte care sunt tocmesc, sunt foarte multe care privesc anumite obiective. Sunt anumite, să zic, finanțări sau anumite activități care sunt monitorizate direct, care au surse diferite de finanțare. De exemplu, și noi trebuie să raportăm cu Curții de Conturi pentru Consiliul Județean derularea și consumul fondurilor alocate. Deci, într-un materiale solicitate de către Curtea de Conturi, le depunem la Consiliul Județean cu toate explicațiile, ele sunt verificate, așa e procedura.
ulterior aceste lucruri sunt stabilite, e o procedură care așa trebuie să le respectăm legislația în vigoare și misiunea de audit respectivă. Nu am analizat spețele de această natură pentru că în ședința de Consiliu Local intră doar ceea ce înseamnă act care urmează să fie legiferat. Acesta este un apanaj al executivului, deci nu intră în incidența activității Consiliului Local. Acest lucru... Se pot face însă interpelări. Interpelări sau informări publice privind anumite rapoarte sau așa, asta e cu totul altceva. Se poate face fără nicio problemă. Sigur, asta e o altă discuție. Dar nu e apanajul nostru, nu putem interveni noi în zona aceasta. Dacă au existat situații în care dumneavoastră, în calitate de consilier local, ați adus ajustări proiectului prin amendamente bine gândite, a ceea ce v-a pus pe masă aparatul tehnic al primăriei? De cele mai multe ori discuțiile sau demararea întocmirii unei documentații pentru un proiect de buget are niște pași până ajunge în varianta de draft. Ceea ce înseamnă că, dau un exemplu, o solicitare de finanțare, să zicem cum avem noi atribuire de fonduri pentru anumite activități. În spate sunt niște referate în care ai prezentat cam activitatea. Subțiri, da, cam subțiri. Uneori mai subțiri, alteori mai fundamentate, care bugetează o activitate. Acele referate sunt deja, sau necesități, sunt deja periate, sunt analizate și încadrate într-o alocare bugetară, care poate să cuprindă un trimestru sau un an sau un semestru. Astfel încât noi când venim cu proiectul deja, adică cu draftul de proiect, este deja o sumă care Direcția de Buget Finanțe o încadrează între niște limite. Urmând a face ce? Eventual anumite transferuri dintr-o parte. Știți că de multe ori spunea domnule, dacă iei de aici, spunem cu ce completez sau de unde, că exercițiul financiar sau bugetul trebuie să fie mereu un echilibru. Dacă cheltui ceva suplimentar, asta înseamnă că trebuie să identific venitul, da? Când alocul pentru investiția a fost modificare, vin cu cheltuială pentru obiectivul X. De unde? Transferuri de la alte administrații. Deci identific sursa de venit și atunci identific și cheltuială. Când am o sumă pe cheltuieli, eu pot să o distribui și spun nu aș mai vrea să dau 10 lei aici și vreau dau 12 lei aici sau invers 12 lei. Așa. În prisma asta se poartă, în felul ăsta sunt abordate, să zicem, parte care se referă strict la sumă. De cele mai multe ori, sau dacă vă referiți, m-aș referi eu la activitatea mea, cele mai dese interpelări sau modificările care le aduc sunt și datorită activității care o desfășor ca director financiar contabil la Spitalul de Urgență Roma. Și atunci foarte multe reașezări, liste de investiții, refinanțări, renegocieri de contracte, priorități, vin cu ele argumente, cu explicații și cu argumente în Consiliu. Asta înseamnă că de fiecare dată se modifică inclusiv bugetul. Nu sunteți în ușoară incompatibilitate. De fapt, la vot am văzut că vă abțineți la proiectele da, care referă. Deși, surprinzător, mulți dintre colegi sau chiar din serviciul juridic au spus că nu ar exista, adică aș putea să votez acest, dar am zis pentru a evita anumite discuții sau să nu mă limitez la faptul de a susține și a pregăti acele documente și a le argumenta anterior și a aviza din punct de vedere al comisiei, mai puțin ce înseamnă votul în plen. Și revenind, să zicem că foarte multe ori aceste intervenții ale mele sunt, sau unde într-adevăr e aportul meu direct, sunt multe din aceste modificări de buget, de structură, de strategie, de state, de funcții, de personal, care vin tocmai odată a modifica bugetul spitalului, în același rând de a modifica și bugetul consolidat al primăriei, care se modifică concomitent cu aceste transformări care eu le solicit în activitate. Dați-mi un exemplu de situații în care dumneavoastră nu ați fost de acord cu anumite cheltuieli. De regulă sunt cele care vizează asocierile Consiliului Local în diverse tot felul de acțiuni. Aceste coordonări, nu că nu am fost, au fost anumite momente în care anumite activități
am considerat că nu sunt oportune pentru momentul respectiv sau că la momentul respectiv nu aveau o fundamentare suficientă. În general, v-am spus, ceea ce discutăm sau ceea ce s-a alocat, încercăm să, adică ce s-a stabilit în bugetul care îl creionăm, să le avizăm, pentru că nu vin susținere acolo așa de pe, cum se zice, de pe stradă aruncate. Ele sunt, într-adevăr, privesc activitatea din Roman, privesc oameni și entități din municipiul Roman. Cel mai combativ pare a fi domnul Măcanu dintre consilieri și intervine aici aspectul politic al abordării unei anumite cheltuieli. Nu, cred că anumite lucruri care dumnealui poate nu le-a lămurit suficient sau mai dorește o reconfirmare în cadrul ședinței de plen și atunci de asta se vede această intervenție a dumnealui. Spuneți-mi cât din amprenta care s-a pus asupra bugetului pe 2016 are iz electoral? Pentru că au intervenit interesele electorale ale fie ale PNL-ului, care la Roman se află la putere, fie ale opoziției reprezentate de PSD. Dacă abordăm latura socială, sumele care sunt alocate atât în activitățile sociale, în activitățile sportive, care ar fi considerate tot activități sociale, am putea fi noi, toți consilierii, acuzați că am întins o mână în partea stângă, unde dacă abordăm partea investițională, vom vedea că iarăși am putea fi considerați de dreapta. Nu știu dacă, sau eu cel puțin, nu am fundamentat sau nu am argumentat și am susținut o sumă din buget pe acest motiv. Deci n-aș putea să spun că am gândit vreodată bugetul în felul ăsta. Din câte știu eu, consilierii Partidului Social Democrat n-au votat toți bugetul. Asta l-au făcut categorii din ordine de partid. Asta am vrut să spun și eu. Deci nu nimeni nu a argumentat din punct de vedere al unei expertize sau unei analize concrete. A fost o abordare generală pe un motiv de partid. Ce v-au reproșat colegii noastre social-democrați? Ce au reproșat acestui buget? Nu am auzit să reproșezi ceva concret și nici mie personal. Și totuși nu l-au votat. Ei, rămâne să lămuriți cu ei, să vedeți care au fost motivele concrete care au dus la această abordare. Parte din ei. Mă interesează dacă dumneavoastră, ca și consilier local, în cele trei mandate, parcă am spus că le aveți, ați inițiat un proiect de hotărâre, pentru că unul din atributele pe care trebuie să aibă un consilier local este și acela de a iniția un proiect de hotărâre și a-l supune dezbaterii consiliului local. Dacă privim într-adevăr care sunt atributele Consiliului Local, da, ca să vezi activitatea unei comisii de buget sau unui consilier din Comisia de Buget, activitățile sunt oarecum, să zic, limitative ca proiecte de impact. Ideea este ceea ce fac în fiecare ședință sau proiectele care aș putea să zic că sunt inițiatori, sunt tot, v-am zis, toate cele care le susțin, le argumentez și le înaintez spre aprobare în cadrul comisiei ca și subiecte de spital, că partea de sănătate este activitatea mea principală. Iar eu cred că în momentul în care susținem sau un sprijin la o biserică sau la o activitate pe care o inițiază un grup de inițiativă, o entitate sau o persoană, atunci nu numai eu, chiar și ceilalți colegi, toți suntem părtași la acel proiect de hotărâre în, dacă privim în acest prin prisma aceasta. Cu experiența pe care o aveți, ce aprecieri puteți face asupra plenului întregului Consiliu Local față de celelalte din care ați făcut parte, ținând cont și de această fluctuație aproape nemai întâlnită în celelalte consilii. S-au schimbat atât de des consilierii locali din diverse motive, au abandonat la mijloc de mandat, da, la partea a doua mandatului. Mi este foarte greu că diferă
legăturile și modul de efervescență în consiliile locale au diferit foarte mult. Ți-e greu să zici care a fost mai omogen, care a fost mai eficient, care a fost... E greu de... și vedeți inclusiv în comisii. În decursul timpului s-au schimbat chiar în același ciclu electoral mai mulți colegi în comisii. Ți-e greu să formezi, să zic, o echipă, parcă ăla a fost mai bun sau nu. Nu, în general și poate și datorită felului meu. Eu am încercat să găsesc o colaborare foarte bună atât cu colegii și la locul de muncă și în cadrul ședințelor de plen, să un climat propice și nu de a pune tălpi sau de a găsi motive. Domnule consilier, mai avem 2 minute, nu vreau să trec mai departe fără să vă întreb dacă vă însușiți reproșurile colegilor dumneavoastră din Partidul Social Democrat, care din ce în ce mai des în ultima vreme susțin, nu a celor din Consiliul Local, vorbim la nivelul partidului respectiv, susțin că toți că în Consiliul Local de la Roman s-a format așa o mașină de vot care răspunde totdeauna foarte prompt la solicitările primarului fără să treacă aceste proiecte de hotărâre prin propria gândire. Da, nu știu cine, cum a comentat, în ce fel, acum știți cum, dacă intrăm într-o polemică de genul ăsta, normal că și eu pot spune orice vrută și nevrută, important este ceea ce facem și ceea ce rămâne în urma noastră. Eu dacă mă angajez să trag la o căruță, iar căruța la care trag e plină și îmbelșugată, înseamnă că eu împreună cu cei care am tras acea căruță putem fi mulțumiți, iar cei de lângă noi să aprecieze ceea ce am făcut. Dacă cineva de pe margine aruncă cu pietre și zice, nu, parcă mi se pare mie că treaba asta nu prea e, uite ăștia doi, cum de numai ei s-au gândit să tragă în direcția asta, atunci putem trage concluzii. Eu pe unii cunosc, dar se pare că de multe ori cei care vorbesc nu sunt tocmai tot timpul cei mai avizați sau cei care pot spune că au făcut ceva. Oricum, spre deosebire de Consiliul Județean, unde există o gâlceavă permanentă și majoră pe chestiuni importante, se pare că în Consiliul Local de la Roman este mai multă liniște. Și nu am avut de pierdut anumite lucruri. Iar vedeți că lucrul ăsta, când nu există înțelegere, sunt probleme foarte mari. Ca să făcând o altă mică paralelă între activitatea de la noi, de la Spitalul Roman și activitatea de la spital. Încercăm să ne, poate să menținem aceeași linie de abordare și de... Și de diferențiere. Dacă este pe final, să dați un calificativ activității dumneavoastră proprii în Consiliul Local, dar și activității întregului Consiliu Local, care ar fi această calificativ pentru mandatul pe care îl încheiați? Mie nu pot să-mi dau calificative, îmi vor da cetățenii, oamenii, când va fi cazul și atunci este cel mai simplu. Pentru colegi, eu zic că a fost o colaborare bună cu marea majoritate a colegilor din Consiliul Local, chiar dacă acest, să zicem, această efervescentă schimbare destul de deasă a membrilor Consiliului Local a fost, să zicem, atributul sau a marcat acest ciclu electoral. Mai candidați pentru un nou mandat? Deocamdată suntem, din punctul meu de vedere, doresc ca să-mi aduc aportul pe cât pot și în perioada imediat următoare. Încă consider că mai am lucruri de făcut, de arătat, de implicat, dar aceasta știți cum e. E un lucru care îl vom stabili la fel. Noi așa ne-am obișnuit. Să stabilim împreună în echipă care sunt prioritățile, care sunt abordările și în același timp să ne alegem cei mai buni reprezentanți care noi considerăm că ne vor reprezenta cu cinste și vor face lucruri bune. Dacă toți ceilalți colegi ai mei împreună vom considera că merită să fac parte dintr-o nouă echipă de reprezentare a Romanului, cu mare drag mă onorează. Dacă nu e același lucru, voi rămâne în echipă, voi rămâne să fac lucruri care pot să le fac și în continuare.
Vă mulțumesc pentru prezența în emisiune și, eu vă mulțumesc. Și pentru modul în care v-ați făcut datoria. Și le mulțumesc tuturor celor care m-am întâlnit, cu care am dezbătut problemele care au fost în această perioadă și rămâne să ne vedem și mai departe, să vedem ce mai putem rezolva. Vă mulțumesc. Stimați telespectatori, vă mulțumesc pentru interesul care ați urmărit această emisiune, la care a fost prezent domnul consilier Leonard Achiriloae, consilier al Partidului Național Liberal, și rămâneți în continuare pe Roman 24.